Am făcut bagajele. Bună dimineața! A sosit ziua cea mare. Astăzi este ultima zi care vă dăm bună dimineața din Italia, pentru că după 6 ani mergem în România. Dar cei de pe Italia o să rămâneți un pic surprinși în privința prețului de motorină aici în Croația. Ia uitați. Ia uitați, înapoi către Croația, Ejale. Am intrat acum, e primul metru pe teritoriul României. Da, se pare că avem de treabă pe aici, că stăm cu iarbă, cu hidroforul am înțeles că nu mai merge, trebuie schimbat. În fine. Asta e. Și aici grădina. Hai să vedem toaleta. Cum am lăsat și cum am găsit. Bună dimineața de pe melaguri italiene. Am făcut bagajele. Bună dimineața! A sosit ziua cea mare. Astăzi este ultima zi care vă dăm bună dimineața din Italia, pentru că după 6 ani mergem în România. Bineînțeles, nu definitiv, știți că ne întoarcem, dar mergem în vizită în România după 6 ani de zile, să ne vizităm neamurile, casa și ce mai avem noi pe acolo. 10 și un sfert, mașina doldora, am făcut bagajele și plecăm către Românica. 1600 de kilometri avem de făcut. Traseul va fi în felul următor: Italia, un pic din Slovenia, Croația, Serbia și ultima destinație România. Așa că puneți și voi un like, abonați-vă la canal să ne meargă și nouă bine pe drum. La noi în oraș un pic am aglomerat pentru duminică, ora asta pleacă lumea la plimbare. Sper să nu fie strada aglomerată și să mergem liniștiți. Că restul după aia, Croația, Serbia, sigur o să fie mai lejeră, dar Italia am un pic de frică să nu fie cam aglomerat. Dar cum necum trebuie să mergem. Am ajuns și la casa de plată, n-avem mult, avem 2 km noi până 2-3 km de acasă până aici. Avem și telepass, în sfârșit suntem și noi în rândul oamenilor. Nu ne mai oprim să luăm tichet, să plătim, să pierdem timp. Mergem tot în automat. Direcția Fiorențola, Brescia, Brescia, Veneția, Veneția, Trieste și din Trieste ce mai urmează, adică un pic din Slovenia și Croația. Oricum, până la Trieste avem 400 de kilometri pe Italia, până ieșim din Italia, așa că avem de călătorit și de plătit, că Italia e cam cea mai scumpă din toate țările astea care le tranzităm noi. Așa că stați aproape că aveți de aflat știri, noutăți, vedeți cum este drumul nostru către România. Cum e, Izabela? Cum te simți că mergi acasă după 6 ani de zile? Bine, mi-am făcut bagajul cu nu știu câte zile înainte și am și multe ghiuzdane care mi-am pregătit și astăzi m-am sculat la 6:30. La 6:30? Și am zis în continuu, mai e puțin și plecăm cu toată studiul. Erai nerăbdătoare, nu m-am Mi-a dat teroare de 3 zile, mai un pic și plecăm, mai un pic și plecăm. Aproape o săptămână. Bine, 6 ani avem noi, dar Izabela are 5 ani, pentru că ea a mai fost odată Bine, fără și noi. mama are 5 ani, că a venit și a stat 3 zile să mă duc. Bine, Da, da, atunci când așa, te-am dus. fugitiv. Da, repede. Dar oricum e destul, e destul de mare perioada în care nu am fost. Alina și-a luat pastilele de rău de mașină, că știți că ea are problema asta și sunt unele noi, a tras-o la somn. Dar ce somn e? S-ar Când la calea de România n-aveam așa. S-ar putea să dor tot drumul, să te mai trezești până în România. Mai bine îți vedeai de treaba ta. Da. Vedem acum cât va dura această somnolență și această turbulență. A venit și prima pauză. După aproape 3 ore jumătate de condus, suntem la sfertul drumului și ne-am oprit să luăm cât un sandwich, cât o focaccia. Eu mi-am luat o focaccia cu spec și cu mozzarella, Izabela la fel și Alina și-a luat șnițel de pui. Da. Carnivoră, nu? Te joci. De obicei aglomerație ca la Balamuc, până ți iei un sandwich, un panino, ceva, stai 2 ore. Da, face parte din viață, nu? Din viaggio, cum se spune. Bună, nu? Dar ce bine arată. Doamne, ce bună e focaccia asta. Mor. Suntem la Gonars.
60 de kilometri mai avem până trecem granița în Slovenia. Mâncăm și ne continuăm aventura, traseul. Au ce bronzați sunt de la Aquapark. Deci că am fost la mare și eu n-am văzut marea pe anul ăsta. Am văzut în ianuarie, februarie. Da. Ai văzut tata era atunci. Când am fost să vizitam case, Cocioabe. Căldura continuă pe Italia, sunt 33 de grade, iar noi am plecat din nou la drum. Mai avem 1 kilometru să ajungem la ultima casă de plată până în Trieste. Ne și atenționează aici, 1000 de metri. Cine vrea, de obicei o ia pe aici pe Goriția, dar noi mergem înainte Trieste, că o să trecem un pic Slovenia, că mergem către Croația, nu mergem drumul vechi care îl făceam ani în urmă, Slovenia, Ungaria, România. De data asta schimbăm macazul, trecem de casa de plată și vedem. Ia să vedem pe intrare aglomerat. Sunt câteva mașini acolo, dar nu exagerate. Am intrat în Slovenia și suntem pe național, pentru că în Slovenia ai nevoie de vinietă doar când mergi pe autostradă. Pe național nu ai nevoie. Iar noi, ca să mergem către Croația, trebuie să traversăm un colțișor al Sloveniei din Italia către Croația de 30 de kilometri. Și pentru a nu plăti 15 euro de vinietă la dus și la întors din nou, încă 15, adică în total 30, am ales să facem acest drum național de 30 de kilometri. O să-l facem și la întors ca să scăpăm de plata acestei viniete. Bineînțeles că e vorba doar pentru distanța asta așa scurtă, că dacă era de mers mai mult, mergeam normal pe autostradă și plăteam vinieta. Dar nu cred că doar noi facem acest lucru și mai multă lume, mai mulți oameni. Deci nu că este vorba de bani, dar așa se face, așa e logic. Și oricum întâlnesc pe traseu pe aici numai mașini de Franța, de Austria, toți care tranzitează către Croația, care merg la mare la croați. Numai pe aici fac traseul, e plin drumul numai de mașini de Italia, Franța, Germania, Austria, nu mă mai repet că n-are rost. Dar ce mă lasă uimit sunt imaginile, peisajul, care uitați și voi cât de frumos se vede. Și iarba tunsă față de Italia pe marginea drumului, bineînțeles, e și zonă de munte, dar oricum, parcă suntem în altă lume, fraților. Ia să vedem, are porc aici sau nu are la rotisor? Nu are rotisorul gol. Tocmai ce am trecut în Croația din Slovenia, n-am apucat să văd, dar cred că un pic mai în urmă pe filmare am prins un porc din ăla la rotisor. Aproape toate traktoriile după acest național avea porc la rotisor. A rămas șocat față de Italia, care știți, care aveți habar de această treabă cu porcii la rotisor la toate traktoriile, să mănâncă mai mult la ei, nu știu care-i treaba. Vă aștept la comentarii să-mi dați și mie detalii, că am rămas uimit. Traktorie, porc la rotisor, afară, într-o cușcă din aia, din sticlă, așa frumos. Da, mie îmi place, că eu sunt fan carne de porc. Mai avem un pic să intrăm pe autostradă și telepasul meu este european, așa l-am luat abonamentul. Și merge și pe Croația. Acum sunt curios să vedem dacă se deschide bariera sau nu. Vedem dacă putem să-l folosim. Dacă nu, plătim, dar sigur ar trebui să meargă. Odată ce e european, merge Croația, Italia, Spania, Franța și Portugalia. Ia uitați către ce localitate ne îndreptă. Mare atenție! Ia să vedem. Și aici scrie Chiș. Nu s-a auzit nimic. Da, Ba gata, da, dar numai că 1 trebuie să te euro oprești. și 10. Numai că trebuie să te oprești, nu e ca pe Italia să meargă la mai Da. viteză așa, știi? Mamă, și ce coadă e pe Trebuie partea să cealaltă. te oprești, da. Ia uite coadă ce e pe partea cealaltă, care vin către Italia, fraților. Ia uitați-vă și voi. Deci merge ca pe Italia telepasul, numai că trebuie să lași viteza un pic mai redusă. La noi merge 30-40 la oră, treci prin ele, dar aici văd că, la fel ca pe Franța, că și pe Franța trebuie să reduci viteza, nu merge ca pe Italia în viteză. Am dat de un mic accident pe Croația aici, dar nu l-am prins decât de 1 kilometru, mergem așa, și mai are încă vreun kilometru 2 și se eliberează, trecem de el. Și poliția
ce s-a întâmplat aici. Ia să vedem. A intrat unul în altul, cur în cur. Bot în cur, cum are venit un cur în cur. A început și ploicica, 7 fără 20. Intrăm să băgăm motorină, că deja s-a aprins becul. Băgăm motorină, dar cei de pe Italia o să rămâneți un pic surprinși în privința prețului de motorină aici în Croația. Ia uitați. Ce ziceți față de 1,70, 1,75 cât e pe Italia? 30 de cenți diferență la litru. 30 de cenți. Da, tot să trăiești. Au trecut la euro și normal trebuia că toate țările care au trecut de la moneda oficială au trecut la euro, au mers către inflație, dar se vede că Croația îi merge bine. 1,40 euro, nu știu cât era înainte de euro, ca să facem paritatea, să vedem cât a crescut sau el la aceeași valoare, dar dacă e cineva pe aici și să ne spună și nouă în comentarii. Gata motorina, 53 de litri, 75 de euro. Altă viață aici pe Croația. M-aș muta aici doar pentru prețul de la motorină. Restul mai discutăm. Și pe lângă motorină am luat câte un sandwich cu șnițel de pui, bineînțeles la rece, nu mai are cine să ne încălzească. Oricum nu ne este foame, este ora 7 fără 10, dar mai târziu mai avem 100 de kilometri pe Croația, o să trecem pe Serbia. Serbia nu este la euro, n-are rost să ne oprim să cheltuim bani să schimbăm sau cu cardul, să ne păcărească la schimb valutar sau așa mai departe. Așa că ne-am luat câte un sandwich de aici, 4,50 euro bucata. Motorina e ieftină, dar din ce m-am uitat, bineînțeles în Peco. Un corn, 7 days, 2,40 euro, cam scump mi se pare. Da. În fine, nu știu cât e în România, vom vedea. Așa că 100 de kilometri pe Croația, trecem Serbia, după care România. 8 și 12 minute, suntem la vama cu Serbia. Imediat trecem și vă spunem dacă întâmpinăm ceva probleme, sperăm să nu. Coadă nu este, vreo 10 turisme am prins în față. Pe partea cealaltă sunt un pic mai multe mașini, dar pe partea noastră cam așa, 10 mașini avem în față. S-au enervat cei care vin dinspre Serbia în Croația. Îi ține prea mult pe loc. Ia uitați, înapoi către Croația, Ejale. Claxonează săracii oameni de teroare. Noi am trecut cu bine, ne-a controlat pașapoartele și dă-i bice. Gata, s-a terminat. După vreo cam 4 km de coadă. Sperăm să nu prindem și noi așa la întoarcere. Este 8 și jumătate, am intrat în Serbia. Cu oboseala stăm bine, fetele, cum sunteți? Bine, nu sunt obosită încă. Da, mai mergem până în primul Peco și mâncăm și noi sandwich-urile care le-am luat. Un pic la aer, să știți cum e, să mai te revigorezi un pic. După care ne punem la drum, că încă stau bine. În momentul poate reușesc să intru în România, că avem 450 de km de mers pe Serbia. Dacă reușesc să ajung până în România, o să mă culc pe România 2-3 ore, ca să nu dorm pe Serbia, că e cam dubioasă de obicei Serbia asta așa. Mai bine la noi acasă. Ne-am oprit 5 minute, 10, să zicem așa, să gustăm sandwich-urile după Croația. Ia vedem. Are ceva maioneză un pic de... Nu e rău la gust. Dacă era puțin cald... Cu românii în Italia aici pe spate, ne vedeți toată lumea. E foarte bun, dacă era și puțin cald. Am ajuns și în Beograd, mai pe românește Belgrad. Acum trecem, știți că autostrada trece prin centrul orașului. Limita este de 100 la oră. Se vede frumos așa când treci la viteză printr-un oraș. Blocuri înalte, frumos, de 10 etaje. Exact ca Bucureștiul, da, numai că Bucureștiul nu are autostradă prin centru. Aici e stadionul undeva în dreapta, am văzut că scria. Aici cred că unde e clădirea asta mare, aici pe dreapta. Da, e frumos, interesant așa să-ți treacă autostrada prin centru. Deja aici limita e la 80, văd că toată lumea a redus, mai sunt camere. Interesant ar fi de văzut ziua să treci, știi, ca să vezi mai clar, așa noaptea.
trecem râu. Ce râu e ăsta? Nu știu exact. Sava. Sava, ia uite, și acolo se vede destul de frumos, luminat, așa, de la înălțime, frumos. Dar chiar frumos se vede aici pe partea asta. Așa prin cameră nu știu cât se vede de bine, dar cu ochiul liber frumos se vede noaptea. Se vede podul către România, am ajuns, este 2 fără un sfert. Bineînțeles și aici coadă de camioane. De ce? Eu nu înțeleg de ce se formează tot timpul cozile astea la vame de camioane, dar în fine, cred că asta se vrea, asta se cere. În sfârșit vedem scrisul românești. Am intrat acum, e primul metru pe teritoriul României. Te doare mintea și aici la vamă, și talonul, și... în fine, arfe de vameși. Bună dimineața din nou, s-a făcut ziua din nou. Și Noi nu ne mai trezim. Și noi suntem tot pe drumuri. Este ora 7 dimineața. Doar ce m-am trezit, am dormit și o oră că nu puteam să mai merg. Suntem pe la Roșiori de Verde. Mai avem 100 de kilometri, o oră și un pic și ajungem, că m-am săturat de drumul ăsta, chiar nu mai pot. Izabela e frântă și ea, săraca. Acum ajungem. Imediat revenim de la poartă. Mai avem încă vreo 20 de kilometri, dar fraților, zici că nu se mai termină drumul pe România aici, se merge foarte greu. Așa e, că nu e autostradă, toată lumea, și cu toate că se merge în forță, se merge 80-90, dar mai întâlnești cât un camion care merge mai încet și atunci te mai ține pe loc, nu poți să-l depășești. Și cu toate, zic încă o dată cu toate, că se încalcă regulile de circulație, nu se respectă tot și se aleargă, că altfel ar fi jale. Oricum, cel mai mult am pierdut pe Serbia seară, 170 de kilometri pe național, pe lângă Dunăre, pe acolo. Și pe România acum dimineață, că am trecut, ați văzut la ce oră am trecut în România? La 4 cât era, nici nu mai știu. 4, da, nu mai mi-aduc aminte că nu m-am uitat în urmă pe bucățile de filmare ca să văd la ce oră am trecut, dar oricum greu. Singapore! Și dacă tot ați rămas până la acest moment, mai stați un pic să vedeți cum arată o casă părăsită. Că am ajuns. În sfârșit. Ia să vedem ce e aici. Mamă, uite, avem și plicuri, fii atent că avem și poșta. Ia uite. Sunt pline de alea, plouat aici. Ianuș Constanța. Mamă, ce e aici? Avem ăștia, cum se cheamă? Struguri, uite, avem struguri, da. Nu s-au copt încă. Hai să gustăm. Ia uite ce e aici, nici nu se mai vede aproape, că nu se mai vede casa de bozi. Sunt buni, nu? Mamă, ce nasol arată o casă care stă singură, săracă. Ia să vedem ce e aici. Da. Mamă, cât sunt, ia uite acolo sus. Cât sunt? Aha. Facem vin. Mamă, ce e aici? Ia uite, da. Văd, dacă nu e terminat, nu e alea, ia uite ce e pe aici. E dezastru. Da, se pare că avem de treabă pe aici, că stăm cu iarbă, cu hidroforul am înțeles că nu mai merge, trebuie schimbat. În fine. Asta e. Și aici grădina. Hai să vedem toaleta. Cum am lăsat și cum am găsit, era totul cât de cât aranjat și pus la punct și acum e dezastru. Da, dragilor, ăsta a fost video. Vă mulțumim că ați stat până la final, care ați rămas până la final. Dacă v-a plăcut acest video, puneți un like, abonați-vă la canal și până data viitoare, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!